Vorbesc astăzi despre ce presupune selectarea și analizarea unei companii listate la bursă în cazul în care dorim să o adăugăm în portofoliul nostru. Haideți mai întâi să vedem o scurtă analiză a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 29/2/2024 înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Puteți observa pe harta din spatele meu ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 56%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 65% și sub medie 35%. Așa se prezintă calendarul economic această săptămână. Ieri am văzut că economia din SUA a crescut cu 3,2% pe al patrulea trimestru, impulsionată de cheltuielile zdravene ale consumatorilor. Totuși cu o ușoară scădere față de estimarea de 3,3%. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut niște spike-uri, dar încă se află în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 78, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average au depășit recent maximile lor istorice și au avut în ultimele zile ușoare corecții. Indexul companiilor mici Russell 2000 mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021, dar se apropie. Fed menține rata dobânzii monetare la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Să revenim la subiectul de astăzi. Profesioniștii în investiții analizează o companie pentru a vedea dacă este potrivită pentru a o adăuga în portofoliu, ținând cont de mai mulți factori. Analiza fundamentală este o metodă de evaluare a valorii intrinsece a unei companii prin examinarea factorilor economici și financiari, spre deosebire de analiza tehnică, care se concentrează mai mult pe tendințe și modele ale prețului acțiunilor. Analiza fundamentală se bazează pe datele financiare ale companiei, perspectivele industriei și managementul companiei. Analiza fundamentală a unei companii listate la bursă se realizează în felul următor. Alegem un sector de interes și care are potențial de creștere. Puteți lua în considerare factori economici, tendințe globale și reglementări. Apoi selectăm companii din sectorul ales care au o performanță financiară solidă și perspective de creștere. Puteți utiliza criterii precum veniturile, profitabilitatea, datoriile și cota de piață. Putem obține raportul anual al companiei de pe site-ul web al acesteia sau de pe platforme financiare. Analizați bilanțul, profit și pierdere, flux de numerar și rapoartele de gestiune. Se ține seama de indicatorii cheie de performanță, KPI, precum rata datoriilor, rentabilitatea capitalului propriu, ROE, rentabilitatea activelor, ROA, marja de profit brut și marja de profit net. Indicatorii cheie se examinează pe parcursul a mai multor ani pentru a identifica tendințe în performanța companiei. Următorul pas ar fi evaluarea managementului. Cercetați experiența și reputația echipei de conducere. Evaluați strategia companiei și modul în care se poziționează în industrie. Analizați structura de conducere și politicile de guvernanță corporativă ale companiei. Se face apoi analiza industriei din care face parte compania. Evaluați factorii economici care afectează industria, cum ar fi cererea, concurența, reglementările și tendințele tehnologice. Analizați concurenții companiei și comparați performanța lor financiară, cota de piață și strategiile de afaceri. Evaluați perspectivele de creștere ale industriei în următorii ani. Utilizați diverse metode de evaluare a valorii companiei, cum ar fi modelul DCF,
Discounted Cash Flow, modelul PE, preț-câștig, și modelul PB, preț-valoare contabilă. Comparați valoarea estimată a companiei cu valorile concurenților săi. Vă invit să revedeți episodul 24, Teoria fundației solide. În mare, luarea unei decizii presupune să investim în companie dacă prețul acțiunilor este sub valoarea intrinsecă estimată. Luăm în considerare vânzarea acțiunilor companiei dacă prețul acțiunilor este peste valoarea intrinsecă estimată și avem un profit rezonabil, sau menținem investiția dacă prețul acțiunilor este aproximativ egal cu valoarea intrinsecă. Analiza fundamentală este un proces complex care necesită timp și efort. Este important să vă faceți propria cercetare și să consultați un specialist financiar. Voi continua să postez săptămânal câte 2 episoade pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în domeniul financiar. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație utilă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!